Salut, suntem Andreea și Laurențiu. Doi geografi. Și astăzi începem seria de episoade cu călătoria noastră în Egipt. Am petrecut o lună în Egipt. Am vizitat mai mult, dar atât am avut viză. Și vrem să împărtășim cu voi experiența noastră în Egipt, pentru că toată lumea crede că e destul de greu și complicat sau periculos să mergi în Egipt fără ghid sau în afara resorturilor și vrem să arătăm că nu e chiar așa. Și să începem cu prima noastră zi în Egipt. Cum am ajuns acolo întâi? Am avut un zbor din Timișoara în Cairo, cu escală în București, de, 3 ore. Da, 3-4 ore. Pe Otopeni. Am zburat cu Taromul. Mergeți în vacanță? Un fel de vacanță. Un fel de? Da. Am ajuns în Cairo undeva la ora 3 dimineața. Am pus un formular de viză, dar nu era necesar. Da, erau niște formulare puse pe o măsuță acolo când ajungeam. Toată lumea a început să le completeze și aveam impresia că și noi trebuie să completăm. Am luat un formular, l-am completat, ne-am dus la ghișeul de viză, nu era nicio coadă cum ne așteptam pentru că era ora 3-4 dimineața, nu era nimeni pe acolo. Și am întins formularul, dar nu era nevoie de el, așteptau doar taxa de $25 de persoană. Taxa se plătește la un ghișeu al băncii. Am achitat taxa, ni s-a lipit viza pe pașaport, după ne-am dus la alt agent vamal care verifica dacă avem viza lipită. După ce am trecut de chestia aia, am ajuns direct la bagaje. Dacă suntem români, Da, nu aveam niciun control. Nici nu le-au scanat bagajele, mă gândeam că o să scoată din bagaje tot, dar de fapt... Dar nu s-a întâmplat. Noi aveam check-in-ul undeva după ora 12 și știam că o să fie mult de așteptat în aeroport. Cumva nici nu ne grăbeam, ziceam hai să fie totul încet până se luminează și după aceea vedem noi cum ajungem la cazare. Am găsit și un stand cu SIM-uri de internet, un SIM cu 27 de giga de internet și am plătit undeva la $8. Am scos bani de la bancomat cu Revolut, pentru că nu aveam deloc lire egiptene și s-a făcut undeva la 6 dimineața, 7 și am zis hai să luăm un autobuz, ceva până spre cazare. Ideea era să nu mergem cu Uber-ul direct la cazare, să intrăm în atmosfera din Egipt, din Cairo, exact cum ar intra un om de-a că locului. e prea simplu să mergem cu Uber-ul și oricum aveam o grămadă de timp și am zis hai să mergem și noi cu autobuz, să vedem cum se mai întâmplă. Da, și din aeroport era un shuttle bus, un autobuz gratuit care te ducea din aeroport până în prima stație mai mare de autobuze locale. În autobuz ne-am întâlnit cu 2 tipi, unul vorbea spaniolă cu tine. Da, m-am înțeles cu el în spaniolă cât de cât. Da, și am înțeles că eu să ne ajute să ajungem la adresă, pentru că le-am arătat adresa. Da, și ei mergeau tot înspre Giza. Giza fiind un alt oraș, practic, dar ține de metropola Cairo, de aglomerarea urbană Cairo. Autobuzul era ca prin anii 90, cred că în România. Și după ce am ajuns în Ramses Station, adică practic la gara centrală din Cairo, unde am coborât, era un haos total. Era o piață cu sute de mii de mașini, oameni, găini, animale. Da, nu ne dădeam seama ce se întâmplă. Da. Bine, era și eu obosit după o noapte prin aeroport și în avion și așa. Și ne-am dat jos era un haos, așa, veneau mașini din toate părțile, trebuia să ajungem într-o parcare, că nu era stație, în care toată lumea ne făcea semn încotro trebuie să ne urcăm. De acolo se luau microbuzele cu care călătoreau ei acolo local, între diferite cartiere. Și cei 2 tipi cu care ne-am întâlnit în autobuz ziceau că să mergem cu ei, ei mergeau tot spre Giza și că e mult mai ieftin cu microbuzul respectiv și mult mai rapid, fiind cât era, ora 9, 9 jumate. Da, era ora de vârf și era trafic. Da. Mai am urcat într-un microbuz, am mers cu microbuzul ăsta, cred că vreo oră, aproape. Am mers în sensul că am stat
în el mai mult. Era un trafic de, Doamne ferește ce era acolo, de nedescris. Și mergeam mult prin mahalale. La un moment dat, cei doi domni care ne-au ajutat ziceau că să coborâm pentru că e foarte mare trafic. Noi nu știam, am înțeles că mergem până la cazare, de fapt n-am mers până la cazare. Da. Și când am coborât, zicea că să luăm taxiul. Deci, într-o dată, zicea că să nu luăm taxiul inițial, acum să luăm taxiul. Aici a fost o fază ciudată, că ei au oprit un șofer, Da. negociau cu el prețul, se certau între ei despre preț, după aia ne-au lăsat pe noi în pace și au plecat, au dispărut amândoi. Șoferul de taxi nu vorbea engleză aproape deloc. Și până la urmă ne-am urcat și am folosit noi internetul nostru să-i arătăm de pe cartelă, să-i arătăm unde trebuie să ajungem. Și când am ajuns acolo, la adresă, la cazare, chiar lângă Giza, lângă gardul cu situl arheologic de la piramidele de la necropolă. Da, noi ne-am luat o cazare lângă piramide, pentru că asta urma să facem a doua zi. Trebuia să mergem la piramide și am zis să avem o cazare cât mai apropiată, pentru că oricum nu am fi stat mult în Giza, am fi plecat mai departe. Vedeam pe Airbnb că o să avem o cazare cu vedere așa către piramide și le vedeam chiar din cameră și ne imagineam noi, mamă, ce fain o să fie. Ne-am dat jos într-o... Nici nu știam sigur dacă am ajuns unde trebuia. Mi părea că nu. Ne-am dat jos în mijlocul unui, nu știu ce să zic, era un grad. Adică toate cămilele și toți caii cu care turiștii se plimbă în sit erau acolo. Acolo stăteau, acolo mâncau, acolo era tot. Plus multe gunoaie care erau aruncate de localnici acolo, plus că drumul era un drum de pământ, practic, nu era nici piatră, nici asfalt. Nimic. Erau câini, erau capre pe lângă. Deci nu, cumva e ca și cum am ajuns într-o mahala unui oraș mare. După care i-am scris la gazdă. Da, ne-am oprit și am zis că o să-i dăm mesaj sau să sunăm cumva să dăm de el. Erau niște oameni în jurul nostru și ne tot făceau semn să mergem către hotel, pentru că își dăduseră seama că suntem turiști. Și a apărut o tanti în fața noastră care zicea, da, veniți, și eu mă duc spre ea și zic Mohamed, că cumva încercam să văd dacă are legătură cu tipul la care suntem noi cazați. Și zice, da, sunt eu, mama lui Mohamed. Și mă duc spre ea și, nu știu, în fracțiune de secundă apare el în spatele tău. Da, și te cheamă în direcție opusă. Și eu mă întorc și cumva eram așa, că nu înțelegeam ce se întâmplă. Dar nu știu dacă am ajuns bine, dacă am intrat la cazarea pe care o plătisem pe Airbnb sau era la altă cazare. Și ajungem în casă la el și întrebam, zic, era mama ta? Și ce nu era mama mea și era haos tot. Dar a fost bine că până la urmă am reușit să intrăm la cazare, să găsim cazarea care trebuie și am închis ușa și am zis că ok, e bine. Da. Da, era ok, cazarea era curată, ne-a și dat mic dejun din partea casei. Am mâncat, a fost ok. Știu că m-am uitat vreo jumătate de oră pe geam, așa, și nu-mi venea să cred câte gunoaie poate să fie acolo, exact lângă situl cu piramidele. Da, și muște pe geam și... Și era așa o gălăgie constantă, adică cumva când închideai ușile, geamul și tot, doar ăla era spațiu de liniște, atât. Da, ne-am odihnit puțin, am zis, hai să luăm pulsul, cum facem noi de obicei, și vreau să căutăm un magazin, să ne cumpărăm apă și să vedem care-i treaba prin jur. Și nu știu dacă am mers 10 minute pe jos, cred că mai puțin, și ne-a și abordat în timp. Da, a fost aproape de prima țeapă. Era prima zi și cumva în momentul în care te abordează cineva și te strigă așa insistent, te oprești, nu? Adică logic, nu poți să treci așa nesimțit. El era la intrarea, era în fața unui magazin, ne-a și întrebat de unde suntem, i-a zis că suntem din România, a început el cu Hagi, Simona Halep și ce mai știa el. Și ne ruga să... Scriem o scrisoare în limba română pentru alți turiști care vin la el. Da, un fel de recomandare. Pentru magazinul lui. El avea un magazin cu prostii. Parfumuri, uleiuri esențiale, nu știu ce frasă pe acolo. This is my family shop. All this, it's natural. Perfume and App Store, it's Egyptian Museum.
Egyptian papyrus. You know papyrus? Yeah. It's Egyptian papyrus. Very big shop. Oils, essence, cosmetic, many different things. Man, lady. Number one in Egypt. Because we have 6 shops. Noi știam că e o țeapă, sau că vrea să fie o țeapă. Da, cumva... Mai văzusem... Da, mai văzusem stilul ăsta de agățare, abordare așa a turiștilor prin... Mai văzusem la cineva în Maroc și știam cam ce vrea să facă. Vrea să ne Duc în facă să magazin. intrăm în magazin, da. Dar Dar am voiam zis- să vedem cam unde duce chestia asta și Da, și am zis cum că se nu are ce întâmplă să facă, tot. că nu Da, poate să nu îmi dea poate bani din aplica. buzunar sau... Da, și până la urmă am intrat în magazin, am schimbat o vorbe, ne invitat la ceai, am zis că nu bem ceai, că... Egyptian tea, green tea, karkade, coffee. This is welcome drink because I'm Egyptian. This is named good luck for me, Egyptian hospitality. What you like to have? Now? Egyptian tea, this is no money. This Ah, like no, thank you. Romanian, Egyptian friend. We had already two teas today. Now, Yeah. Tea? What about Egyptian coffee? No, we don't drink Sure. coffee. So, Little so, bit. thank you. We don't drink. Thank you. We You don't like to drink. have some Egyptian tea? No, no, thank you. Thank you very much. Welcome. Don't be upset. No, we like except you good friend. În timp ce eu scriam recomandarea, scrisoarea ce era, în limba română, în care evident îi lăudam frumos magazinul, cât de bine arată și ce privitor era el, omul ne spunea că să avem mare grijă la țepe, că mulți egipteni Da, va din asta trăiesc, adică vor să te păcălească, să-ți vândă lucruri de proastă calitate la prețuri mari și să nu le înțepe. You must be careful. You must take care, you understand? When you walk, be care because some people good, some people no good, you understand? Okay. If you come, you and your wife, you must. Okay, thank you for this I tell you advice. because you good man. If you bad man, no speak. I leave you, you nice and she's friendly, I respect you. If anybody stop you, hustle, stress, say la shukran. La, you write after when you finish, I write for you 2 words. La You shukran. say 2 words. You tell anybody, no hustle you, no this, because some bad people stress, hustle, catching, you understand, that's no good. a început să ne tot dea să mirosim parfumurile lui, dar nu că îți dădea să miroși, îți lua mâna, te dădea cu ăsta uleios pe mână și mamă ce bine miroase a Nefertiti și a Tutankamon și nu știu ce. This Queen Cleopatra perfume, natural, no chemical, no alcohol. What you buy in Romania is perfume, too much money and it's not original. You pay money for name and bottle inside alcohol, chemical, no 100% pure, you understand? Yeah, We no. have in Egypt all natural Egyptian perfume, international and French and very natural and very cheap. Cleopatra, he smell it, gonna be crazy all night. Work like camel all night, no sleep. Pharaoh Tutankhamun. Știi Tutankamon și Cleopatra, nu? Second one. This is the Ramses. First one, Tutankhamun, you rub it? Yeah, sure. Because I have many different perfumes. Dar e ăsta care e I don't want to mix it. Asta am fost. Am testat vreo 3-4, am testat, nu dat pe mână. Da, oricum știam că nu o să cumpărăm așa ceva pentru că nu-mi plăcea, adică nici pe piele nu mi se părea că e ok, nu aș cumpăra chestia aia. Voiam să refuz politicos și să plecăm. Because you good man and she's good girl, I give you no tourist price, Egyptian price. That's more achievable because you write for me. Good man, and you not drink anything. And this is the size. This is the size for the perfume. Oh, this big one. No, I share you all. Small, medium, I just sharing you. Because you not drink anything, I respect this also. This is not for man, just for lady. Any size for this is with present, with this boy just for lady, man no present. Because you not drink anything. If you drink, this no present. This like a present with any size from this. Goes back home, you open. Not all, little bit here, perfume, and you use it from, you understand? One here, one here. Ah. This is the size, half kilo, 350 gram, 250 gram, 150 gram. This all size, and this is present with lady perfume. Any lady perfume, small present, big, and you will choose it. This is like present for me, for both of you.
Because you are a nice person. Acum să văd cum te scurci. You which the best one you smell, the first one or the second one? So you said that this one is 150 grams. This half kilo, this 150 gram, 250 gram, 350 gram, half kilo, and I have the bigger one, 1 kilo, but this finish. This is for not perfume, for oil, because I have oil Okay. for skin, oil for bronze, oil for rheumatism, for massage, for headache, oil for wrinkle, natural as well. These all tourists like it, no chemical, no alcohol. Big size, this is for oil. We will go to Hurghada, and then after 2 weeks we will come back to Cairo. Anytime you are And- welcome. and no problem. If we want to buy souvenirs and perfumes, and we'll buy them because now we have a lot of luggage, Yes. and we'll go by bus Și and by. zic că ne-i teamă să nu le spargem. Yeah. Tot ziceam că nu cumpărăm. Voiam cumva să ne sustragem așa politicos, dar n-aveai cu cine. Începusem să-i spunem că noi o să stăm o lună în Egipt și că abia am venit și nu puteam să cărăm după noi sticle de sticlă și că poate o să ne întoarcem și o să luăm suveniruri de la el și nu ne asculta, adică el Dar tot sta cu prețul. Da. Că unul e atâta, că ăla e atâta. Egyptian price. Da, că ne face preț pentru egipteni, nu pentru turiști. Pentru turiști. Da, și prețurile începeau de la 400 de lire pentru o sticlă până la 200 cea mai mică. Și când i-am zis că nu cumpărăm nimica, că nu ne interesează, că îi mulțumim și plecăm, practic ne ridicam să plecăm, reducea prețul la jumătate. Deci sticla cea mai mare devenise 200 de lire dintr-o dată, ceea ce însemna cam 20 de lei, 20 ceva de lei. Which size you like, medium or small or big? But not now, Why? because Small one. no, because we don't want to carry with us in Hurghada, in Aswan, and we don't have a big one. This not big one, you know. This is No. for, not for all. Just one. Nefertiti. Thank you like, very much for your effort. But discount. Yeah, I appreciate it, but when we'll come back in Cairo, Come back for one perfume. no, we'll come back for 5 days. I Because say our because- flight is from Cairo. Our flight is from here in 3 weeks or something like that. So we go to We have to Hurghada go back. to visit Hurghada in Aswan and Luxor. That's no good luck. Păi i-am spus că nu cumpărăm nici așa, că nu-i vorba de bani, că nu reducere și atunci discuția a început să se nu aprinde cumva, să Era tot mai nervos. da, să se schimbe cumva. tonul, adică dintr-o Da. dată nu mai era binevoitor. Eu începuse cu ideea că n-aveți cum să nu cumpărați, că eu am dat parfumul pe voi și că m-a văzut șeful meu, dintr-o dată avea șef, nu mai era afacerea familiei. Moment în care m-am enervat și am plecat, pentru că dacă văd că nu mă ascult și o ții în continuare pe a ta, gata, m-ai pierdut și am ieșit în ideea că o să vii după mine și o să plecăm din situația aia. Da, și am rămas în magazin încercând să mă sustrag, Da. să vin și eu. Și discuția cu el continua, că tot zicea că nu pot pleca fără să-i plătesc măcar parfumurile testate, adică faptul că Da, că el își folosise. da, el folosise parfum pe noi. Și atunci am întrebat cât costă. Și zicea că costă 50 de lire egiptene. Deci aia însemna undeva la 90 lei. I-am dat 50 de lire și am plecat. Și în momentul în care am dat 50 de lire, mi-a zis că îmi vinde parfumul o sticlă mai mare cu 100. Și a spus că nu mă interesează să cumpăr nimic și că i-am dat 50 de lire tocmai ca să nu se simte el ofensat și sit. El era tot după noi, că să-i cumpărăm, striga practic pe stradă, că să-i cumpărăm parfumul, că 100 de lire. Vedeam pe tot felul de bloguri exact ideea asta, că să nu te gândești că le rănești lor sentimentele Da, da. dacă Da, te iei că- și pleci. Și... Da, că vii la ei în țară și îi refuzi Da. sau îi jignești că nu răspunzi la mesaje când te salută și... Da, și după care am plecat de acolo. Și în drum spre magazin ne mai acostau, ne mai agăsau încă... Da, deja gata, nu mai eram câinii la trăuri să merge și nu Da, mai deja erau era încă stânga dreapta. o grămadă de oameni. Și toți Da. întrebau de unde suntem, când auzeau România, Hagi, Halep, exact ca și Da, te celălalt. vedeau ca pe niște bancomate mergătoare și toți încercau să-ți vândă ceva. Și ne-am dus țintă spre magazin. Până am ajuns la strada principală pe care trebuia să traversăm. Strada care... Ne-am dat seama că nu puteam să traversăm, da. adică erau vreo 4 benzi și fără niciun semafor, nicio trecere de pietoni, nimic. Localnicii mergeau așa, pur și simplu.
Da, nu printre că, mașini. nu că ar și fi ținut cont dacă era semafor sau trecere. șoferii încetineau ca să treacă localnici, cumva ei se feriau de localnici, nu invers, și Da, era treceau un fel- așa, slalom printre... Un fel de mică înțelegere. Dacă vedea localnic, adică vedea pietonul în față, încetinea, pietonul se furișa cumva să mai atingea mașina, dar fără să se lovească. Da, și pentru noi era ceva nemai văzut, adică era... Bun, văzusem chestia asta și în alte țări, pe vloguri, pe Vietnam și India și așa, dar da, cumva unei se vezi la... Da. Stai acasă pe canapea și te uiți și alte să fie acolo. Și am stat ceva acolo, am stat Da, vreo... am stat vreo 5-10 minute se uitau oamenii la noi până când cineva ne-a ajutat să trecem strada, pur și simplu, adică... Da, practic și el trecea strada și cumva a văzut că noi nu aveam curaj. Da, oprea, făcea semne șoferilor și după aceea ne făcea nouă semn să trecem și așa am reușit să trecem. Dar oricum a fost greu să ne obișnuim cu chestia asta, adică... Da, da, mai ales... Primele 2 zile era greu să trecem strada. După aia știu că tu ai mai prins curaj și mă trăgeai așa cumva după tine. Dar tot mi era frică, adică când vedeam că mașina vine spre mine și nu încetinește, știi că la un moment dat a și pus unul frână, Da, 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 da. exact lângă mine, erau 2 centimetri și eram Da. așa, mă uitam la el și el ce? Ne făcea cu mâna, bine ați Da, venit în Egipt. da, așa, welcome to Egypt, da. După aceea ne-am cumpărat ceva de mâncare, niște apă. Da, am intrat în tot felul de magazine, am văzut cam care sunt prețurile, era mult mai ieftin totul decât la noi. Și La întoarcere de la magazin ne-am dus să vedem unde e intrarea spre situl, da, piramidele de la Giza, ca să, pentru a doua zi de dimineață, să știm exact cum mergem cât mai repede și la întoarcere ne mai oprit un... da, Unde mulți ne-am? ne-au mai oprit, da. Da, ne-am intrat în magazin. Nu, tocmai a fost acaparat iar de vânzător. Deja când am văzut că mai intrăm încă într-un magazin, eram gata, nu, eu o las aici, nu mai, nu. Deci mă chemase în magazin și mi-a arătat poza cu Muhammad Ali, care zicea că a fost la el în magazin. Era tot un magazin cu parfumuri și uleiuri de alea, adică exact cum Da, s-a întâmplat înainte. Și nenea asta avea acolo o masă frumos, cu ceaiuri și zicea că să mergem la el. I-am spus eu că mergem noi a doua, a treia zi, că stăm acolo săptămâni, am zis. Și după aia am ieșit din magazin și ulterior, cred că peste vreo 2 zile, în altă parte a orașului Cairo, tot așa în magazin, încă 2 persoane, că și acolo a fost Muhammad Ali. deci era Da, deci cumva o era, tactică, da, da. era o tactică. La fel, zicea, vino să arăt o fotografie și de fapt te trezeai iar în mijlocul aceluiași magazin cu parfumuri și sticluțe și... După am și înțeles de ce erau așa de disperați, pentru că nimeni nu intra în magazinele astea, adică cine voia să cumpere chestiile alea. După ne-am întors la cazare, era singura oasă de liniște din tot haosul ăla. Bun, era liniște, că Nu era liniște, da. se auzeau claxoane, se auzeau caii care tropăiau, Da, da. băgarii Ba- care urlau, cămilele. Era o linie așa, că nu aveai oameni în jurul tău. Nu aveai lume care să te tragă de mânecă, să se pe tine. Da, exact. Dar noi prima seară cumva era super ciudat, că se auzeau deci era un galop de cai, zici că erai în, nu știu, pe hipodrom. Plus mizeria din jur, care, na, cumva Da. nu-ți dădea confort, așa, adică chiar dacă nu era neapărat, nu te simțeai cu... Da, e așa e grav din zona de confort. Da, da. Țin minte că am zis că o să ieșim jumătate de oră doar până la magazin și cumva am stat vreo 3 ore. 3 ore, da. Și ne-am întors la cazare și deja s-a făcut seară și eram efectiv, nu mai știam ce de capul meu, eram varsă. Tu ai intrat la duș și am zis că dau drumul la camere, că vreau să imortalizez momentul cu fața mea după ce am ajuns în Egipt în prima zi și cum mi se părea totul. Jurnal de Cairo, ziua 1. Nu știu dacă mai vreau să stau. E ceva mai rău ca India. Dar nici nu pot să zic. Deci, un pic am ieșit pe stradă. Nu știu dacă am stat 2 ore. Și deja mă doare cap. Unde e mașina, acolo e tuc-tuc, acolo e și căminul. Nu-i cum. Și să vezi lângă piramide atâtea gunoaie. Și sunt și foarte obosită. Și efectiv m-au secat de energie.
Dacă v-a fost bine că am luat autobuzul și că ne-am mers cu Uber-ul sau cu taxiul la cazare, pentru că deja aveam un prim contact cu oamenii, cu aglomerația, cu... Da, poate că dacă luam Uber și ne dădeam jos direct în fața cazării, Cred era că și n-aveam mai curaj să mare merg. șoc. Da, n-aveam curaj să mergem din casă vreo 2 ore, 3 ore. Da. Cred că ne baricadam acolo și ziceam, gata, hai să vedem cum comandăm prin Glovo. Da. Dai seama că oamenii sunt ok, nu se uită urât la tine în general. Da, adică nu simțeai vreo frică sau nu era vreo moment în care să te simți în nesiguranță. Era doar insistența aia lor și faptul că ne agastau. Asta era cel mai enervant. Da. Și... Și am văzut cum arată și partea centrală a orașului, în zona Ramses, am văzut și cum arată favelele și mahalalele și, cum să zic, erau o grămadă de blocuri neterminate, gunoaie care erau pe stradă, grămezi, oameni care așteptau să ia microbuzele în care fusesem și noi și nu oprea nimeni, un trafic în care de multe ori stăteai în trafic câte jumătate de oră. Deși mirai cum nu se lovesc mașinile, că mergeau, Da. deci mergeau nu în același sens, mergeau cumva în diagonal, unele se intersectau, semnalizarea lor era în mână. Da, mergeau toți cu geamul deschis și aveau o tactică cumva cu mâna. Nu semne. Făceau niște semne, Da, nu așa. înțelegeam nici cum. Da. Da, așa, tot felul de semne. Și cam asta a fost prima zi în Egipt. Vă mulțumim că v-ați uitat. Și ne vedem în următorul episod unde vedeți cum ne-am petrecut aproape o zi întreagă în complexul piramidelor din Giza.